la buldozer. Auzi colegii, colegul cu 10, care mai era acolo, în așteptare. Asta, gata. Colegul, spune. O bascule de la Nea Florin Balan să vină la groapa din Brumul de sub pod, să cărăm pământ la buldozer. La volta, Caracaș, mă auzi? Nea Florin, te auzi? Ne bascule, acum să vin la monta Caracaș, să duc toate la Caterpilar. Mă duc în bază, iau un cilindru, ți-l pun la carregata și să-l aduc încoace cu ceva. Da, Nea Florin, da. Cilindru să-l pui la care Caracaș? La aia din bază, ca să nu mai disfac pe asta. Puțin, dacă crește și-o luat-o în cuzom. De aici unde mergem? Orarul la Caterpilar, cărați pământ la buldozer, de la groapa din Prumut. Din 4 basculi, unii fugi mai din încoace, zătele. Din 4 basculi, 2 trebuie aici, 2 care e a putat statele cele mai oameni. Ia-i la pulă, Nea Florin. Cum din Caracaș ca să o montez, sau să o demontez, atunci plecați toți la Caterpilar. Ia-i la pulă pe toți, Nea Florin, fii rău. Înțeleg. Unul nu stă niciunul.
Boss ass bitch. Boss bitch. Boss ass bitch. Boss bitch. Boss ass bitch. Boss ass bitch. Boss bitch. Boss ass bitch. Boss ass bitch. Boss ass bitch. Boss ass bitch.